Salut, minunații mei prieteni gemeni! Ce mai faceți? Bine ați revenit pe canalul nostru! Sunt atât de fericit și recunoscător să vă am pe fiecare dintre voi aici alături de mine astăzi. Să începem subiectul de astăzi. Dragă gemeni, geamănul zodiacului este cunoscut pentru inteligența, curiozitatea și adaptabilitatea sa. În perioada 16-17 august, cosmosul se aliniază moduri care ar putea dezvălui oportunități ascunse în bogăție, carieră și dezvoltare personală. Indiferent dacă ești în căutarea unor progrese financiare, a succesului în carieră sau a unor experiențe care îți vor schimba viața, aceste două zile au un potențial care nu poate fi ignorat. Dar fii conștient, aceste predicții nu sunt horoscopuri tipice. Sunt îndrăznețe, surprinzătoare și pot fi puse în practică. Dacă ești gata să îmbrățișezi schimbarea, să descoperi secrete care ți-ar putea îmbunătăți viața financiară și să înțelegi semnalele cosmice care te afectează, te rog să continui să citești cu atenție. Predicția numărul 1. Câștiguri financiare neașteptate. Gemeni, pregătește-te! Perioada 16-17 august ar putea aduce un impuls financiar surprinzător. Cunoscut pentru curiozitatea și adaptabilitatea ta, ai talentul de a identifica oportunități pe care alții le-ar putea rata complet. Acesta este unul dintre acele momente rare când intuiția și disponibilitatea ta de a-ți asuma riscuri calculate pot da roade cu adevărat. Alerte de investiții. Acordați o atenție deosebită piețelor, fie că este vorba de acțiuni, criptomonede sau chiar imobiliare. Un indiciu sau o perspectivă neașteptată ar putea dezvălui o tendință pe care alții o trec cu vederea. Abilitățile dumneavoastră analitice sunt mai ascuțite decât de obicei, așa că aveți încredere în instinctele dumneavoastră atunci când evaluați potențialele câștiguri. Bonusuri sau cadouri neașteptate. Surprizele financiare pot veni de la cei din jurul tău, prieteni, colegi sau chiar conexiuni îndepărtate. Ceea ce inițial ar putea părea prea frumos ca să fie adevărat s-ar putea transforma într-o oportunitate reală. Rămâi deschis și receptiv. Uneori, norocul vine deghizat într-o simplă conversație sau un e-mail neașteptat. Descoperiri secundare. Puterea gemenilor este multitasking-ul, iar proiectele tale creative sunt pe cale să fie remarcate. O activitate secundară, un hobby sau un job independent pe care l-ai cultivat ar putea începe brusc să genereze venituri tangibile. Continuă să-ți perfecționezi ideile. Ești în pragul unei descoperiri care ar putea crește mai repede decât te-ai aștepta. Deși oportunitățile sunt numeroase, este vital să rămâneți cu picioarele pe pământ. Mențineți-vă instrumentele financiare actualizate și monitorizați-vă îndeaproape conturile. Evitați să luați decizii impulsive sau să vă grăbiți în orice fără a evalua mai întâi riscul. Folosiți-vă curiozitatea naturală pentru a cerceta temeinic și nu entați să cereți sfaturi din surse de încredere. Pe scurt, aceasta este fereastra de vâs pentru a identifica oportunități financiare ascunse. Cu combinația potrivită de observare, sincronizare și acțiune strategică, perioada 16-17 august ar putea marca începutul unei creșteri neașteptate a banilor. Gemeni, energia voastră geamănă vă permite să jonglezi cu mai multe opțiuni. Așadar, alegeți cu înțelepciune, acționați decisiv și lăsați această perioadă să transforme micile șanse în câștiguri reale. Predicția numărul 2. Mișcări în carieră care șochează pe toată lumea. Gemeni, perioada 16-17 august ar putea fi un punct de cotitură în viața ta profesională. Adaptabilitatea, gândirea rapidă și farmecul natural sunt cele mai mari aturi ale tale, iar universul pregătește terenul pentru oportunități de carieră neașteptate. Fie că este vorba de o ofertă de muncă, o promovare sau o recunoaștere a muncii tale asidu, aceste două zile te-ar putea surprinde pe tine și pe cei din jur. Oportunități de networking.
Păstrează-ți calendarul flexibil și telefonul pregătit. Întâlniri neașteptate, apeluri telefonice sau chiar conversații ocazionale te-ar putea conecta cu persoane influente care îți deschid uși de care nici nu știai că există. O singură conversație ar putea declanșa o colaborare sau ar putea duce la o oportunitate de profil înalt. Recunoaștere. Gemeni, talentele tale nu vor trece neobservate. Dacă ți-ai dezvoltat în liniște o nouă abilitate, ai lucrat la un proiect sau ai contribuit în culise, este timpul să fii în centrul atenției. Creativitatea, abilitățile de rezolvare a problemelor și adaptabilitatea ta ar putea atrage atenția supervizorilor, clienților sau jucătorilor cheie din industrie. Schimbări bruște. Un proiect sau un rol care părea stagnant poate evolua brusc. Sarcinile pe care le-ați gestionat timp de luni de zile s-ar putea extinde în responsabilități de conducere sau un nou proiect ar putea apărea de nicăieri. Fiți pregătiți să vă adaptați și să acceptați schimbările. Aveți agilitatea de a transforma surprizele în succese. Pregătirea este esențială. Actualizează-ți CV-ul sau portofoliul. Perfecționează-ți profilurile profesionale și fii pregătit să-ți comunici clar realizările. Momentul este esențial. Nu aștepta ca oportunitățile să apară. Energia duală a gemenilor îți permite să gestionezi mai multe opțiuni simultan, dar să faci alegeri strategice. Rămâi atent la indicii subtile și tendințe emergente la locul de muncă sau în industria ta. Chiar și acțiuni mici, cum ar fi răspunsul la un e-mail, partajarea unei idei inovatoare sau participarea la un eveniment de networking, pot declanșa câștiguri profesionale semnificative. Pe scurt, gemeni, aceste 2 zile ți-ar putea redefini cariera. Combinând flexibilitatea ta naturală cu o pregătire atentă, poți transforma surprizele în etape importante. Păstrează-ți mintea ageră. Acceptă schimbarea cu încredere și lasă universul să-ți recompenseze talentul. Predicția numărul 3. Perspective personale care îți schimbă viața. Gemeni, 16-17 august, nu sunt doar despre carieră sau câștiguri financiare. Este, de asemenea, o perioadă pentru o dezvoltare personală profundă și conștientizare de sine. Fiind un semn guvernat de Mercur, mintea ta este în mod natural ageră. Dar aceste 2 zile te încurajează să te conectezi la intuiția ta, să reflectezi emoțional și să explorezi noi perspective. Descoperiri intuitive. Mintea ta analitică va fi completată de sclipiri bruște de perspicacitate. Gemeni, s-ar putea să găsești claritate în dragoste, finanțe sau decizii de viață care anterior păreau confuze. Ai încredere în aceste îndemnuri intuitive. Te-ar putea ghida către oportunități pe care logica singură nu le poate dezvălui. Dinamica relațiilor. Conversațiile sincere cu cei dragi sau cu colegii ar putea dezvălui adevăruri ascunse. Unele discuții pot fi inconfortabile, dar transparența poate consolida legăturile și poate clarifica neînțelegerile. Deschiderea și receptivitatea te vor ajuta să navighezi cu încredere în relațiile personale și profesionale. Sănătate și atenție conștientă. Aceasta este o perioadă ideală pentru a prioritiza bunăstarea mentală și fizică. S-ar putea să descoperiți o practică de atenție conștientă, o rutină de fitness sau un obicei de jurnalizare care vi se pare esențial pentru claritate și echilibru. Chiar și pași mici către o mai bună îngrijire de sine pot crea efecte pozitive de durată asupra energiei și concentrării dumneavoastră generale. Gemeni, strălucirea ta este incontestabilă, dar intuiția este arma ta secretă în aceste 2 zile. Acordă atenție instinctelor, ideilor trecătoare și tiparelor subtile. Acestea pot dezvălui oportunități sau soluții pe care alții le ratează complet. Reflecția este la fel de puternică ca acțiunea. Petrece timp scriind în jurnal, meditând sau pur și simplu observându-ți gândurile înainte de a lua decizii cheie. Prin echilibrarea gândirii analitice cu conștientizarea emoțională,
poți aborda provocările mai creativ și poți face alegeri care se aliniază cu obiectivele tale pe termen lung. Aceste perspective pot chiar transforma modul în care privești relațiile, mișcările în carieră sau planurile financiare. Pe scurt, perioada 16-17 august oferă o șansă rară de evoluție personală. Ascultă-ți vocea interioară, îmbrățișează onestitatea emoțională și implementează schimbări mici, dar semnificative, în viața ta. Gemeni, prin combinarea intelectului cu intuiția, ești poziționat pentru a descoperi oportunități și perspective care ți-ar putea remodela calea în bine. Secretele financiare ale gemenilor. Gemenii, 16-17 august, îți aduc o energie financiară unică. Cu Mercur, planeta comunicării și a intelectului, activarea caselor tale financiare, capacitatea ta de a identifica oportunități, de a negocia inteligent și de a face mișcări financiare inteligente este mai puternică ca niciodată. Dacă ești atent, acțiunile mici de acum ar putea duce la rezultate surprinzător de mari. Secretul 1. Oportunitățile mici se pot multiplica. Nu subestima oportunitățile minore. Fie că este vorba de o investiție mică, un proiect creativ secundar sau o idee de economisire a banilor, acești pași aparent modești se pot transforma în câștiguri financiare semnificative. Gemeni, curiozitatea ta naturală îți permite să observi tipare pe care alții le-ar putea rata. Așadar, fii cu ochii deschiși pentru posibilitățile trecute cu vederea. Secretul 2. Evitați cheltuielile impulsive. Deși pot apărea noi oportunități de venit, energia rapidă a gemenilor poate duce uneori la alegeri financiare pripite. Luați o pauză înainte de a cheltui, investi sau a vă angaja. Echilibrați-vă intuiția cu o planificare atentă. Analizarea riscurilor și a recompenselor vă asigură că nu pierdeți câștigurile din cauza deciziilor impulsive. Nu uitați, strategia inteligentă duce acum la o stabilitate durabilă. Secretul 3. Folosește-ți rețeaua socială. Conexiunile contează mai mult ca niciodată. Un prieten, un coleg sau chiar un contact online profesional ar putea reprezenta o oportunitate care altfel ar rămâne inaccesibilă. Gemeni, farmecul și abilitățile tale de comunicare facilitează construirea unei relații. Așadar, nu enta să pui întrebări, să împărtășești idei sau să explorezi colaborări. Networking-ul nu este doar social. Este o cale către bogăție. Urmărește-ți finanțele, stabilește priorități clare și fii proactiv în căutarea oportunităților. Chiar și pașii mici făcuți astăzi se pot transforma în bulgări de zăpadă și recompense semnificative. Combină îndrumarea lui Mercur cu curiozitatea ta născută și poți naviga prin această fereastră financiară cu încredere și claritate. Pe scurt, gemeni, perioada 16-17 august nu este doar un weekend obișnuit. Este un moment pentru a-ți ascuți instinctele financiare, a explora posibilități ascunse și a face mișcări bine gândite. Concentrându-te pe oportunități mici, evitând alegerile impulsive și valorificându-ți rețeaua de contacte, poți transforma perspectivele într-un succes tangibil. Acesta este momentul tău de a transforma ideile inteligente în rezultate concrete. Secretele carierei gemenilor. Gemeni, 16-17 august, ar putea fi o zi decisivă pentru parcursul tău profesional. Pot apărea oportunități neașteptate, mentorat sau proiecte noi, care te vor poziționa pentru realizări mai mari și chiar pentru etape financiare importante. Curiozitatea ta naturală, adaptabilitatea și abilitățile de comunicare fac ca aceste zile să fie perfecte pentru a face pași strategici în carieră. Secretul 1. Ieși din zona ta de confort. Oportunitățile apar adesea deghizate în provocări. Un nou proiect, rol sau responsabilitate poate părea intimidantă la început, dar acceptarea ei îți poate accelera cariera. Gemeni,
Mintea ta rapidă și flexibilitatea îți permit să te adaptezi și să prosperi în situații care ar putea copăleși pe ceilalți. Nu te da în lături. Creșterea vine adesea din luarea de măsuri îndrăznețe. Secretul 2. Puneți în valoare abilitățile unice. Creativitatea, abilitățile de rezolvare a problemelor și abilitățile de comunicare sunt cele mai importante aturi ale tale. Împărtășește-ți talentele cu încredere și nu te teme să prezinți idei inovatoare. Fie că este vorba de prezentarea unei propuneri, de prezentarea unui proiect sau pur și simplu de exprimarea perspectivei tale, acesta este momentul să ieși în evidență. Contribuțiile tale vor fi probabil remarcate și recompensate. Secretul 3. Momentul contează. Oportunitățile pot fi trecătoare. Acțiunea rapidă, dar atentă, poate face diferența între a profita de o descoperire și a rata ocazia. Gemeni, natura ta geamănă, îți permite să jonglezi cu mai multe opțiuni. Dar alege cu atenție. Evaluează rapid situațiile. Ai încredere în instinctele tale și fă mișcări decisive atunci când momentul este potrivit. Actualizează-ți portofoliul profesional. Rafinează-ți CV-ul și fii atent la tendințele emergente sau la conversațiile care sugerează noi oportunități. Networking-ul, comunicarea proactivă și atenția la indiciile subtile pot transforma momentele mici în victorii majore în carieră. Pe scurt, gemeni, perioada 16-17 august este o fereastră pentru a-ți redefini calea profesională. Ieșind din zona ta de confort, demonstrându-ți abilitățile unice și acționând cu precizie, poți transforma oportunitățile neașteptate în succese de durată. Aceste 2 zile au potențialul de a-ți ridica cariera în moduri pe care poate nu ți le-ai fi imaginat. Așadar, rămâi concentrat, încrezător și gata să strălucești. Sfaturi zilnice pentru gemeni. Perioada 16-17 august este plină de potențiale câștiguri financiare, oportunități de carieră și perspective personale. Pentru a profita la maximum de aceste 2 zile, este esențial să rămâneți concentrat, echilibrat și strategic. Iată un ghid practic care să vă ajute să navigați prin această perioadă cu încredere. Conștientizare financiară. Urmăriți-vă cu atenție cheltuielile și potențialele venituri. Micile oportunități financiare ar putea apărea pe neașteptate, așa că urmărirea cheltuielilor și notarea câștigurilor neobișnuite vă pot ajuta să profitați la maximum de ele. Gemeni, curiozitatea și abilitățile analitice vă oferă un avantaj în identificarea posibilităților de a face bani pe care alții le-ar putea rata. Comunicare eficientă. Cuvintele tale au putere, iar o comunicare clară poate deschide uși de care nici măcar nu știai că există. Fie că este vorba de conversații ocazionale, networking sau discuții profesionale, a vorbi cu atenție și încredere poate transforma interacțiunile în oportunități influent sau profitabile. Nu subestima impactul ascultării la fel de mult pe cât vorbești. Prioritizează starea de bine. Nivelurile de energie pot fluctua în aceste 2 zile, așa că este important să ai grijă de corpul și mintea ta. Mănâncă bine, hidratează-te și asigură-te că te odihnești suficient. Incorporarea unei scurte rutine de meditație sau stretching poate ajuta la menținerea clarității mentale, a concentrării și a stării generale de bine. Asumă-ți riscuri inteligente. Instinctele tale sunt deosebit de ascuțite acum, gemeni. Micile riscuri strategice ar putea da roade în moduri care îți depășesc așteptările. Fie că este vorba de o mișcare financiară, o decizie în carieră sau de urmărirea unei idei noi, evaluează cu atenție potențialele recompense și acționează decisiv. Adaptabilitatea ta te face capabil să gestionezi rezultate neașteptate. Rămâi cu picioarele pe pământ. Entuziasmul poate fi mare, dar evită să te angajezi excesiv sau să faci alegeri impulsive. Prioritizează-ți obiectivele și rămâi cu picioarele pe pământ în pași practici.
Echilibrează entuziasmul cu o planificare atentă pentru a te asigura că acțiunile tale duc la beneficii de durată, mai degrabă decât la rezultate de scurtă durată. Pe scurt, Gemeni, perioada 16-17 august este o perioadă plină de oportunități. Prin monitorizarea finanțelor, perfecționarea comunicării, prioritizarea sănătății, asumarea unor riscuri inteligente și menținerea echilibrului, puteți maximiza fiecare moment. Aceste sfaturi nu sunt doar sugestii. Sunt harta ta de parcurs pentru a transforma potențialul în realizări semnificative. Rezumat. Gemeni, 16-17 august, nu este doar un weekend obișnuit. Este o fereastră cosmică ce ar putea debloca oportunități ascunse de dezvoltare financiară, profesională și personală. Universul se aliniază în moduri care pot aduce perspective bruște, descoperiri neașteptate și momente transformatoare. Aceste 2 zile au potențialul de a-ți schimba viața dramatic, dar numai dacă ești alert, pregătit și gata să acționezi. Natura ta geamănă îți oferă capacitatea unică de a vedea perspective multiple în fiecare situație. Această flexibilitate îți permite să evaluezi cu atenție opțiunile, să identifici oportunități pe care alții le-ar putea rata și să iei decizii informate care echilibrează atât logica, cât și intuiția. Fie că este vorba de o nouă aventură financiară, o schimbare în carieră sau o revelație personală, îmbrățișarea schimbării fără teamă este cheia succesului tău. Gemeni, ai încredere în instinctele tale. Intuiția ta este amplificată acum, ghidându-te către alegeri care pot avea impacturi pozitive pe termen lung. Combina această înțelepciune interioară cu abilitățile tale analitice naturale și poți naviga prin provocări, lua decizii strategice și profita de oportunități cu încredere. Amintește-ți, universul îi favorizează pe cei care acționează decisiv. Nu înainta să ieși din zona ta de confort, să-ți asumi riscuri calculate și să-ți comunici ideile cu îndrăzneală. Fie că este vorba de inițierea unei conversații care ar putea duce la un nou parteneriat, de investirea într-o oportunitate mică, dar promițătoare, sau de explorarea unei practici de dezvoltare personală, acțiunile pe care le întreprinzi acum ți-ar putea defini traiectoria pentru lunile sau chiar anii următori. Viața ta este plină de potențial, iar perioada 16-17 august este șansa ta de a-l valorifica pe deplin. Gemeni, aceste 2 zile nu sunt doar despre câștiguri trecătoare. Sunt despre punerea bazelor pentru un succes de durată în toate domeniile vieții tale. Dacă acest ghid te-a ajutat, nu uita să te abonezi la canalul nostru pentru mai multe informații zilnice despre horoscop și actualizări adaptate special pentru tine. Împărtășește-ți gândurile sau experiențele în comentariile de mai jos. Ne place să auzim cum îți influențează astrele călătoria. Implicarea în comunitatea ta nu numai că inspiră pe ceilalți, dar poate dezvălui și noi perspective pentru propria ta cale. Gemeni, viitorul tău este gata să te surprindă. Deschide-ți mintea, ai încredere în instinctele tale și îmbrățișează oportunitățile cosmice care îți vin în cale. Fereastra ta de milionar este aici. Nu o lăsa să treacă neobservată. Îți mulțumesc foarte mult pentru că ai vizionat acest videoclip și ne vedem în zilele următoare. La revedere, Gemeni!